Femeia curvă nu are rușine, e în stare să se culce cu oricine. Își pângărește sufletul și trupul, când intră în călduri, urlă ca lupul. Ea are doar un gând, cum să înșele și urmele trădării să le spele. Are bărbat, dar și câțiva amanți, de avalma, polițiști și traficanți. De nevasta unui general, șoferul e măgarul ideal. Ce teatru joacă și ce sfântă pare. Fără bărbatul ei te jur că moare. Face mâncare, calcă, spală vase, l-a îmbrobodit cu vorbe drăgăstoase. Dar când în pat cu el se tăvălește, nemernica la altul se gândește. Roasă de pofte ca un animal, ea dogorește vai ca un furnal. Apoi pândește clipa să o zbughească pe unul din amanți să-l fericească. Ba uneori când soțul nu e acasă, nerușinat îl bagă și în casă. Emoția e mare, dulce-i riscul, face șpagat de-i sare și meniscul. Aud vecinii țipetele ei, însă în loc să o toarne, vor și ei. Îl pune pe ivovnic și la masă, îi dă halatul soțului, ce-i pasă? Și când încornoratul vine acasă, e mai candidă decât o mireasă. Nici usturoi femeia n-a mâncat, nu știe el ce știe întregul sat. Toți sunt complici printr-o tăcere lașă, poftind și ei muierea cea ia brașă. Nu poate nicio zi să se abțină, are cisterne de foliculină, dă telefoane, viciul îmbie, își pune cea mai fină lenjerie, apoi aleargă sprinten ca din pușcă, a evadat din casa ca o cușcă, eșarfe colorate, ruj, rimel, și o adiere de parfum rebel, nechează ca o iapă fără frâu, ar trece marea ca pe un pârâu, tot sângele-i fierbe, n-are frică, și pântecul cel lacom o furnică, nici popii cu aghiaspă și cu cruce n-o întorc din drumul care în foc o duce, transpiră în delir ca la galere, docilă, face tot ce îi se cere, fiori electrici îi frământă splina, nu e Dalila, este Mesalina, în ea se luptă legiuni de draci, nu o poți salva și nu ai ce să faci. Asemenea bordeluri ambulante nu sunt neveste, nu sunt nici amante. Sunt creaturi de-a dreptul infernale. E mai prudent să nu le stai în cale. Femeia curvă nu are scăpare. Ea n-are creier, are doar ovare. Isterică ea își trăiește clipa, fără să-i simtă iadului aripa, fără să înțeleagă ninfomana că s-a făcut amanta lui Satana.